Sunt uneori zile în plină iarnă, când e o vreme perfectă de început de primăvară. Și tare ni se face dor de grădinărit. Nu-i așa, dragi prieteni grădinari, mai mici, mai mari? Eu nu cred că vremea rămâne așa. Și chiar îmi doresc să se revină la temperaturi normale, ca să nu ne încurce mai rău mai târziu. Dar oricum ar fi vremea, timpul trece și în curând vom începe, oricum, să umplem grădina. Mai întâi vom semăna răsaduri și vom semăna în grădină, apoi vom planta răsaduri în timp ce vom culege poate ceea ce am semănat mai devreme. Dar cum știm când este momentul să semănăm, să plantăm în grădină de-a lungul anului? Este tema despre care vom vorbi astăzi. Când începem răsadurile, cum ne orientăm ca să știm când semănăm în grădină și ce trebuie să știm când facem răsaduri. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Să o luăm pe rând. În primul rând stabilim ce vrem să cultivăm și apoi stabilim la ce trebuie să facem răsaduri și ce să mănăm direct în grădină. Facem o listă cu legumele pe care vrem să le avem în grădină și pentru care trebuie să cumpărăm sau avem deja semințe. Cum alegem semințele, v-am mai spus. Ne ducem la magazin sau le comandăm online sau din alte surse. Important este să le avem la un moment dat. Cel mai bine ar fi la sfârșitul lui ianuarie, început de februarie, cum e acum, ca să știm ce facem în continuare. Să zicem că gata, avem toate plicurile, avem toate semințele. Cel mai simplu mod de a stabili datele când începem și cum facem culturile este să ne uităm pe plicuri. E foarte simplu. Dacă ne uităm pe dosul plicurilor, vom descoperi dacă se seamănă la interior sau direct în grădină. Sunt tot felul de indicii în funcție de firma care ambalează semințele. Găsim un semn, care este ca o seră mică cu geamuri. Dacă e bine colorată și are și o lună sau două trecute de desubt, înseamnă că facem răsad, deci semănăm la interior. Dacă sera nu e conturată și nu avem dată, înseamnă că semințele se seamănă direct în grădină și vom vedea semnul specific. Dacă apare o cutiuță cu semințe, e semn că se face răsad, dar e un alt fel de mod de a ne arăta aceasta. În cazul ăsta, vom avea și informația privind perioada când se pune răsadul în grădină. Din păcate, despre cultura în solar sau în spații protejate nu prea apar informații pe plic. Dar, în principiu, putem începe pentru solar cu o lună înainte față de data semănării pentru grădină, adică cea care apare pe plic. Dacă ne orientăm doar după ce scrie pe plic, vom afla că se fac răsaduri pentru roșii, ardei, vinete, varză, castraveți. Dar vă spun, în principiu putem să facem răsad pentru orice plantă, dacă vrem să grăbim apariția ei în grădină. Mai puțin pentru rădăcinoase, cum ar fi morcovul, pătrunjelul, păstârnacul, despre care știm că au o rădăcină foarte lungă, pivotantă și ar ieși niște legume foarte deformate și pe care le-am curățat foarte greu. Deci, dacă stăm într-o zonă mai rece și vrem să anticipăm puțin recoltele, vrem să ajutăm plantele să fie gata crescute când le punem în grădină, facem răsaduri și nu mai așteptăm să se încălzească pământul, să răsară și să se dezvolte acolo direct în grădină, cum ar fi, de exemplu, la dovlecei. Dar ceea ce găsim pe plic e orientativ, adică fac răsad în luna a doua și a treia la castraveți. Bun, când în luna a doua și a treia? Că-i mult, sunt 60 de zile. Deci trebuie să ne orientăm și în funcție de zona geografică în care ne aflăm. Și alegem așa, începutul perioadei de pe plic, dacă suntem în zona de sud a țării, e clima mai caldă și e păcat să nu profităm că avem timp să venim și cu o cultură succesivă, dacă primăvara vine mai devreme și tot sezonul e mai călduros. Dacă suntem în zona mai rece, alegem de pe plic sfârșitul perioadei, pentru că acolo la noi căldura vine mai târziu și eventual avem grijă să cumpărăm semințe din soiuri timpurii, pe cât posibil, da? Pentru că acestea ajung mai repede la maturitate
și trebuie să aibă timp să crească, să se coacă până vine frigul. În legătură cu semănatul direct în grădină și cu plantarea răsadurilor, îmi place să mă ghidez după temperaturi, mai bine zis, după temperatura solului, care nu ne poate înșela atât de mult ca temperatura exterioară. Primăverile sunt foarte ciudate în ultimii ani și temperaturile diferă mult la aceeași dată din calendar de la un an la altul. Și cred că din orice zonă geografică am fi, e mai bun un asemenea ghidaj. Deci, măsor temperatura în sol și procedez în felul următor. Începând cu 2-3 grade în sol, sau cum se mai spune, în mustul zăpezii, putem semăna mazăre, spanac, ridichi eșalonat din 10 în 10 zile, bob, morcov, pătrunjel, păstârnac și mărar, pe rânduri sau împrăștiat, pe aici pe colo. La noi tot timpul răsare destul de mult din mărarul scuturat din anii anteriori și nu e nevoie să semăn. Am de unde să folosesc și la mâncare toată vara și rămâne și pentru murături. Pentru rădăcinoase, eu prefer să semăn semințe pe bandă. Bandă cumpărată sau făcută de mine. Chiar dacă temperatura optimă de germinare la semințele enumerate mai sus este mai mare, semințele stau fără probleme în sol și vor germina când vor fi condiții optime pentru fiecare. Putem semăna de asemenea, pe straturile pe care ne-am propus, îngrășăminte verzi, muștar, ridiche furajeră, grâu, secară, orz, măzăriche. Când dispare pericolul de îngheț al solului, plantăm usturoi de primăvară. După unii specialiști, la minim 3-4 grade, usturoiul începe să germineze. Putem să așternem un strat de mulci protector ca să evităm riscul să înghețe căței de usturoi înainte de a germina. La peste 4-6 grade în sol, putem semăna sfecla roșie, mangoldul, varza kale, salate diferite, floarea soarelui. Tot ce semănăm primăvara de vreme, dacă nu-i pe o suprafață foarte mare, putem acoperi cu folie tip agril sau chiar cu un mini tunel și astfel semințele și tinerele plante vor fi protejate suplimentar și de frig, dar și de uscăciune. Putem semăna de asemenea și facelia, ca îngrășământ verde. Apoi, cu timpul, vremea se încălzește și la fel și pământul. Dacă timp de câteva zile, la rând, se păstrează temperatura solului la o anumită valoare, putem semăna următoarele. La 8-10 grade în sol, semănăm fasole și porumb dulce. La 10-12 grade putem planta răsadurile de roșii. De exemplu, la noi, în solar, asta se întâmplă în aprilie și afară în grădină se întâmplă în mai. La 15-16 grade în sol, ca să fim siguri că nu vor avea probleme, plantăm răsadurile de ardei, castraveți, dovlecel, dovleac, pepeni galbeni, pepeni verzi. Ținând cont, totuși, că vremea este atât de capricioasă în ultimii ani, trebuie să fim pregătiți să protejăm plantele în cazul în care apar brusc temperaturi foarte scăzute. Cu folie microporoasă tip agril, folie de polietilenă, tot felul de improvizații cu bidoane, peturi, mini-tuneluri și chiar și o sursă de căldură în solar. Am arătat într-un videoclip sau chiar în mai multe, ne pot ajuta să trecem 2-3 nopți peste aceste provocări și să ajutăm, de fapt, plantele să se dezvolte în continuare și să nu le pierdem. O să găsiți în descriere toate videoclipurile despre care vorbesc. După ce strângem primele culturi de spanac, mazăre, ceapă, ridichi, salată, adică prin iunie-iulie, mai putem semăna în grădină sfeclă roșie, morcov de toamnă, fasole pentru conserve, castraveți pentru conserve, cartofi, varză de toamnă. După 15 august, spanacul, salata, ridichile de lună cu recoltare toamna. Și tot atunci începem răsadurile pentru solarul sau mini-tunelul de toamnă-iarnă. E tare bine să avem verdețuri toată iarna. La început de octombrie semănăm spanacul care iernează sub formă de rozetă și pe care îl recoltăm primăvara următoare, de vreme. Înainte de îngheț, cu 2-3 săptămâni, plantăm usturoiul de toamnă.
și mai aproape de îngheț sau chiar într-o fereastră a iernii, semănăm morcov, pătrunjel, ceapă din arpagic, ca să ne luăm de o grijă pentru primăvara următoare. În tot acest timp, nu uităm de îngrășămintele verzi, care pot ocupa orice parcelă de pe care am recoltat și nu mai intenționăm să semănăm legume. Am vorbit mult despre subiectul ăsta și găsiți detalii pe canal. Odată ce am stabilit datele, știm ce avem de făcut și putem să ne apucăm de semănat. Eu fac tot felul de răsaduri, pentru că nu suntem foarte avantajați de poziția terenului, care e pe un deal cu fața la nord și avem un microclimat mult mai rece chiar și față de cei din vale care stau pe aceeași stradă cu noi. Dar nu vreau să înșir aici toate răsadurile pe care le fac eu, că v-aș zăpăci de cap. Vi le-am tot arătat. Vă dau doar câteva date care sunt valabile pentru mine. După 10 februarie încep să semăn țelina de rădăcină, țelina de pețioli, care au nevoie de 60-70 de zile ca să se dezvolte. Ardeii și vinetele pentru solar, care cresc mai greu și le trebuie 60-90 de zile pentru a fi bune de plantat. După 20 februarie mai semăn și ardei și vinete pentru grădină și roșii extra timpurii pentru un rând în solar. În martie încep răsaduri pentru varză, brocoli, gulioare, care au nevoie de 40-55 de zile până la plantare. Pentru mine este important că am acea cameră pe care pot să o răcesc și să o încălzesc cât vreau. Am deja becuri cumpărate pentru lumina suplimentară și am și solar în care pot să duc răsadurile când deja afară se încălzește și ziua e mai lungă și deja le-am transplantat în vase mai mari și nu prea mai au loc prin casă. Ce trebuie să știi când te apuci de răsaduri? În primul rând, ce materiale avem nevoie? De semințe am vorbit deja. Apoi, avem nevoie de vase în care să semănăm, care pot fi tăvi alveolare cu celule mai mici sau mai mari, în funcție de câtă nevoie au rădăcinile să se dezvolte. În principiu, cu cât sămânța e mai mare, cu atât celula trebuie să fie și ea mai mare. Sau putem folosi tăvițe improvizate, în care semănăm împrăștiat, dacă facem mai puține răsaduri de un tip. Ne mai trebuie pământ sau substrat, cum mi se mai spune tehnic, care poate fi o turbă specială pentru semănat și pe care e bine să o amestecăm cu 10% perlit sau vermiculit. Toate astea se găsesc la magazinele de specialitate. Perlitul și vermiculitul nu sunt îngrășăminte, ci sunt niște roci naturale, tratate termic sau într-un fel, care ajută la păstrarea umidității și a unei structuri mai ușoare și aerisite a solului, care favorizează dezvoltarea rădăcinilor. Sau mai putem folosi un amestec pe care îl facem noi din pământ, turbă, compost, perlit, nisip. Sunt mai multe rețete. Care e cel mai bun substrat pentru semăna răsaduri? Vă puteți orienta după experimentul pe care l-am făcut anul trecut și pe care l-am postat deja pe canal. Despre toate subiectele despre răsaduri am mai vorbit și am postat multe filme pe care le-am grupat într-un playlist pe care o să-l las la final și o să-l las și în descriere. Dar continuăm. Avem nevoie de condiții pentru a crește răsaduri. Și cele 3 condiții esențiale sunt să le oferim lumină cât mai multă și atâta timp cât au nevoie. Chiar de preferat este să avem și o lumină suplimentară, ca să putem lumina plantele în zilele norate și să suplimentăm lumina și dimineața și seara, ca să ajutăm la o dezvoltare armonioasă a plantelor și să evităm alungirea lor. Mai avem nevoie, în acest spațiu în care le creștem, să le putem oferi diferență de temperatură între zi și noapte, cu câteva grade mai rece noaptea decât ziua. Nu cum face omul, care dă drumul la căldură seara când ajunge acasă și se întreabă după aia de ce i s-au alungit răsadurile. În același timp, în spațiul în care creștem plantele, să putem crește umiditatea, care este de 60-70% pentru plante. Și să le udăm de câte ori este nevoie. Apoi, avem nevoie și de vase mai mari, în care să mutăm micile plântuțe într-un pământ nou sau substrat nou. Da? Să le repicăm.
Așa se numește operațiunea asta. Și apoi, după ce răsadurile cresc și se apropie momentul plantării afară, trebuie să avem condiții ca să le călim înainte de a le scoate să le plantăm la locul definitiv. Adică le scoatem afară, le ținem 2-3 ore și apoi din ce în ce mai mult până se acomodează. Și pentru asta ar fi bun un mini-tunel sau un solar, nu mai zic, sau orice construcție tip mini-seră în care să le scoatem la adăpost, cu o săptămână, 2, înainte de a le planta la locul definitiv, puțin câte puțin, da? Și să le putem duce înapoi în casă imediat ce e necesar. Dacă plouă, dacă bate vântul, dacă se face frig dintr-o dată sau dacă e soarele prea puternic. Și mai trebuie să dispunem de timp și de răbdare, pentru că e nevoie de așa ceva. Mai ales când suntem la început și nu le facem pe toate, cum se spune, cu ochii închiși. Ce mai trebuie să știm e că dacă avem semințe cumpărate și le găsim în plic colorate, așa cu culori sidefate, siclam, albastru, asta înseamnă că sunt deja tratate. Iar dacă avem semințe recoltate de noi sau primite de la alții, mai ales pe cele primite de la alții despre care nu știm dacă au avut sau nu boli, cel mai bine e să le facem un tratament pentru a evita transmiterea bolilor care s-ar fi putut instala pe aceste semințe. Tratamentul se poate face cu soluții speciale, care sunt naturale, nu chimice, sau cu un tratament termic umed pe care l-am descris într-un videoclip detaliat. V-am arătat cum fac eu. De asemenea, putem ajuta semințele care germinează greu, cum ar fi cele de ceapă, de țelină, de ardei, punându-le la germinat, pe un șervețel sau într-un vas, stropindu-le cu apă din când în când, stând într-un mediu umed pentru o perioadă, ajutându-le astfel să aibă o răsărire mai uniformă. De exemplu, la ardei, dacă avem mai multe semințe, le alegem doar pe cele care au germinat, adică li se vede colțișorul acela care începe să iasă, e un început de rădăcină. Sper că v-ați notat ceva date în agenda grădinarului și continuăm cu o pagină nouă în care scriem semănături pentru 2024. Vă recomand să le luați pe rând și să scrieți pentru fiecare sămânță, tip de sămânță în parte, un număr, scrieți ce este, de exemplu scriu eu aici țelina de rădăcină, pentru că va fi prima pe care o voi semăna, scriu data și apoi scriu dacă semințele au răsărit, las un loc sau 2 spațiu pentru a putea scrie observațiile din timpul anului. Așa cum am promis, vă las aici și în descriere playlistul cu tot ce am postat până acum despre răsaduri. Tot în descriere găsiți și celelalte videoclipuri amintite, care sper să vă fie de folos și să vă ajute, dragi prieteni grădinari, să umpleți grădinile voastre de verde, un verde plin de roade sănătoase, așa cum ne dorim cu toții. Până data viitoare, vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.